spunem salut și la revedere. Haideți să dansăm, să cântăm și să ne distrăm împreună. Hi, kids! Are you ready to learn how to say hello and goodbye? Let's dance, sing, and have fun together. Salut, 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 prieteni. Hello, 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 my friends. Fluturați mâinile sus, fluturați mâinile jos. Wave your hands up, wave your hands down. Salut, prieteni, bine ați venit. Hello, friends, welcome in. Faceți un pas în față și dați din cap. Take a step forward and nod your head. Trăbați mâinile, apoi faceți un pas mare înainte. Bine ați venit. Wave your hands, then take a big step forward. Welcome, la revedere, la revedere. Ne vedem curând. Goodbye, goodbye, see you soon. Învârtiți-vă pe loc, dansați în cerc. Spin around, dance in a circle. La revedere, prieteni, mâine ne vedem. Goodbye, friends, tomorrow we'll meet again. Săriți pe un picior, apoi schimbați-l pe celălalt. Hop on one foot, then switch to the other. Sunteți gata să săriți? Săriți pe un picior, apoi schimbați-l. Are you ready to hop? Hop on one foot, then switch. Salut, salut, este o zi minunată. Hello, hello, it's a wonderful day. Bateți din palme și dați din umeri. Clap your hands and shrug your shoulders. Salut, prieteni, să cântăm împreună. Hello, friends, let's sing together. Faceți o piruetă și aplaudați cu toții. Do a spin and clap together. Hai să cântăm și să ne rotim. Cine poate face cea mai frumoasă pirueta? Let's sing and spin. Who can do the best twirl? La revedere, la revedere. Timpul a zburat. Goodbye, goodbye. The time has flown by. Aruncați o sărutare și spuneți pe curând. Blow a kiss and say see you soon. La revedere, prieteni, ne vedem data viitoare. Goodbye, friends, see you next time. Faceți un pas înapoi și salutați cu mâna. Take a step back and wave your hand. Aruncați o sărutare tuturor și spuneți la revedere. Cine poate să salute cel mai mare? Blow a kiss and wave your hand. Aruncați o sărutare tuturor și spuneți la revedere. Cine poate să salute cel mai mare? Blow a kiss and one kiss to all be waving. Let's do it one more time. Bravo, copii! Ați fost uimitori? Acum știți cum să spuneți salut și la revedere. Încercați asta cu prietenii voștri. Great job, kids! You were amazing!